O tânără nervoasă a făcut în secret o poză cu ea însăși folosind telefonul unui bărbat. În timp ce bărbatul era ocupat la tejghea, ea a pus fotografia ca imagine de fundal pe telefonul lui bărbatul, a luat o băutură de la tejghea și s-a așezat la o masă cu soția sa, lăsând telefonul pe masă. Tânăra nervoasă s-a apropiat și i-a spus tare bărbatului: "Tu ești soțul meu." Soția lui a întrebat: "Cine ești tu?" Bărbatul a răspuns: "Nu te cunosc." Femeia a insistat că este soția lui și i-a arătat imaginea de fundal cu poza ei. Soția a văzut fotografia, s-a înfuriat și l-a acuzat pe soțul ei de infidelitate. Apoi a plecat. Bărbatul a alergat după ea, iar tânăra nervoasă l-a urmărit și ea, implorând iertare. Dar soția nu s-a oprit. Femeia a încercat să explice ceva. Apoi a văzut un alt bărbat apropiindu-se și l-a sărutat nervos. Dintr-o dată, un alt bărbat a venit și l-a împins. Întrebând cine este primul bărbat, a spus că nu știe nimic despre femeie. Femeia s-a întors la primul bărbat și i-a arătat din nou imaginea de fundal de pe telefon, spunând că ea este soția lui. Primul bărbat a spus că nu are nicio relație cu ea. Al doilea bărbat a tras femeia spre el. Femeia i-a arătat o rană pe braț și a cerut ajutor în șoaptă. Primul bărbat s-a înfuriat și l-a certat pe al doilea bărbat pentru că nu știa cum să trateze o femeie. A dezvăluit că de fapt era polițist. Femeia s-a simțit ușurată și fericită. Polițistul i-a spus că nu are de ce să se teamă și că va fi în siguranță. I-a recomandat să se întoarcă acasă liniștită. Femeia și-a cerut scuze și a recunoscut că s-a comportat rău. Ofițerul a întrebat de ce nu a spus adevărul de la început. Femeia a explicat că era frică și nu știa că bărbatul era polițist. Ea a spus de asemenea că se simțea rușinată de ceea ce făcuse față de bărbat și soția lui și că dorea să clarifice totul. Ofițerul s-a grăbit să se întoarcă la soția lui, îngrijorat că aceasta ar putea să-l părăsească. Când ofițerul și femeia s-au întors, soția pleca cu lucrurile ei. Tânăra nervoasă a explicat că a mințit pentru a se proteja și i-a arătat rana de pe braț. Soția s-a înmuiat și și-a cerut scuze. În cele din urmă, soțul și soția s-au împăcat și s-au îmbrățișat. Femeia a lăudat polițistul pentru că a ajutat-o și și-a dat seama că mai există oameni buni în lume, dispuși să ajute pe alții. Povestea se încheie cu lecția că ar trebui să apreciem pe cei care ajută pe alții și să evităm crearea de neînțelegeri care pot dăuna relațiilor. Dacă v-a plăcut această poveste, nu uitați să dați like, să comentați și să distribuiți.